Semne de întrebare planează asupra mișcării de integrare spirituală în absolut încă de la înființarea ei în 1990. Totul pleacă de la doctorul Mircea Rădulescu, cel care și-a arogat titlul de președinte al Comisiei Yoga a Ministerului Sănătății și care îl va autoriza cu nonșalanță pe Gregorian Bivolaru ca profesor de yoga. În baza acestui document, misa dobândește personalitate juridică. Ulterior, Ministerul Sănătății comunică judecătoriei sectorului 1 că nu există și nici nu a existat vreodată o comisie yoga și, în consecință, recomandarea cu antet oficial depusă la dosarul MISA este un fals grosolan. Cu toate acestea, timp de 13 ani, Bivolaru și instructorii săi au practicat medicina fără avizul Ministerului de Resort. Voi face nu numai sesizarea Inspectoratului General al Poliției și a Ministerului de Interne, lucru care de altfel l-am și făcut acum câteva momente verbal, dar voi face și sesizarea în scris către Parchetul General care să cerceteze aceste documente false și să ia măsurile legale care se impun în utilizarea falsului. Mai mult, același Bivolaru lansează urinoterapia, o discutabilă metodă de vindecare a bolilor prin băutul de urină. Eu cred că la ora actuală, în mileniul 3, despre urinoterapie nu se poate discuta altfel decât pentru a o combate. Este vorba de o practică despre care trebuie să spunem că încalcă cele mai elementare norme de igienă și chiar de bun simț. Este elementar pentru toată lumea că nu ne consumăm excrementele, chiar dimpotrivă, când ieșim de la WC ne spălăm pe mâini cu apă și săpun. Nu se poate pune problema în mileniul 3 de o terapie prin urină. Mișcarea Bivolaru ia amploare, țintele predilecte sunt intelectualii, dar mai ales tinerii. Activitatea MISA se desfășoară în comunități închise numite așramuri sau în taberele de instruire de la Durău, Costinești și Băile Herculane. Ermeticele așramuri sunt concepute astfel încât să se reducă orice contact cu lumea, familia sau societatea. Prin această înserare în subconștient îi fac pe foarte mulți să ajungă la izolare, să se depărteze de părinți, să-i renege, de instituțiile fundamentale ale statului, de spiritualitatea poporului în care se află. Cei mai mulți dintre adepți rup legăturile cu familia. Gurul le devine tată și mamă deopotrivă. Noilor recruți li se insuflă de la bun început venerația față de mentor, asemuit cu un sfânt. Esența acestei stări este redată de un text misa. Fă dovada devoțiunii față de guru, oferindu-i tot ce dorește sau tot ceea ce este mai prețios, chiar ființa sau lucrul pe care îl iubești cel mai mult. Oricare ar fi lucrul pe care ți-l cere, fă-l. Ajunși în stadiul de obediență absolută, unii recruți devin pentru lideri vaci bune de mulți. De mine știu că am dat o jumătate de hectar pentru așram. Când au mers la Durău, ei au spus să le dăm cupoanele noastre de privatizare, să facă acolo așram, să facă un spital de vindecări, nu știu ce spuneau ei. Și am dat și eu și alții. După un așa zis caracter didactic, instructorii predau adepților procedee sexuale yoghine, desfășurate inclusiv prin consumarea urinei proprii sau a partenerului în scopuri pretins energizante. Acest tip, aparte de erotism, i-a condus pe unii membri către ospiciu. De la treaba aceasta s-a declanșat nu numai hiperexcitabilitatea sexuală, dar și hiperexcitabilitatea psihică, cu stare de euforie zgomotoasă, cu aproape de agitații psihomotorii, o stare hipomaniacală. Mai pe înțelesul tuturor ce dezinhibate total. Și care se vedea de la... Nu trebuia să fii specialist, să-ți dai seama că o luat o raznă. Această sectă adaugă față de grupările pe care le știm deja, adaugă niște elemente de o periculozitate extraordinară. Mă refer aici la orgii sexuale, la perversiuni, la urinoterapie. Atmosfera din așramuri este întotdeauna fierbinte. Se făcea sex. Unde? În corturi. Cu țipete, cu urlete, cu acceptul fetelor și a băieților se făcea dezmăț. Azi mă duc cu o fată, mâine cu altă fată, poi mâine cu altă fată. Ajunseseră până la sex în grup, droguri. În timpul inițierii tantrice, adepții folosesc afrodisiace și substanțe narcotice sau halucinogene în cantități admise de lege, dar ale căror efecte cumulative sunt evidente în timp. De asemenea, stilul de viață al yoghinului se rezumă la un regim alimentar sever, exclusiv vegetarian, și la o meditație continuă extenuantă. Meditația este o psihotehnică ce duce la distrugerea personalității, adică la abandonarea de sine. Efectele la nivelul psihicului individual sunt devastatoare. Repetarea mecanică a unor mantre ore în șir îi poate transforma
transforma pe adepți în roboți umani, în docile unelte, gata oricând să satisfacă dorințele materiale sau fantasmele sexuale ale liderilor. Mulți au fost tratați de paranoia, schizofrenie sau delir. Mișcările pseudo-yoghine, indiferent cum se nume, nu fac altceva decât să legumizeze, dacă vrei, conștiința. Noua viață oferită de sectă este una clar dezumanizantă, este o sclavie din toate punctele de vedere și este consecința directă a spălării creierului de care vă vorbeam. Este un fenomen clar. În 1990, Gregorian Bivolaru a fondat MISA, alături de alți 20 de membri. 12 ani mai târziu, numărul adepților este estimat la 40.000.